Bună ziua și bine ați venit în bucătăria Savori Urbane. Haideți să vedem cum arată o bucătărie folosită de fascinanta doamnă Oana. Ăsta cică e pultul de lucru. Arată fenomenal. Acolo nu știu cât se vede. Sunt niște borcane de mii de ani pline de păianjeni. Păianjeni. Uitați-vă cum arată steaua aia. Cred că are pământ pe ea de vreo 4 ani când am făcut curat în bucătăria asta. Pământ de flori. Mă rog. Doamna Oana are un argument invariabil. Tot ceea ce pui la cuptor la 200 de grade nu are cum să-ți fie rău. Se pare că praful care intră în mâncare se transformă la 200 de grade în cuptor și îl putem mânca fără nicio problemă. Asta e chiuveta. Aici e ceva plită electrică. Cum arată pereții. Iar păianjeni peste păianjeni. Doamna Oana nu pune delicat și vegeta să dea cu curul de pământ, că nu se pune delicat și vegeta. Sau vegeta, cum se zice mai nou aici în Ardeal. Dar în schimb se pune praf la greu și mizerie la greu. Hai să vedem ce e pe jos. Așa. Mizerie, mizerie. Păr de câine. Alt păr de câine. Păr de câine. Poate să fie și de mâță, că avem și mâță. Masă. Unde se mănâncă, cică. Păr. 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 Aici astea apar la animale. Un bol pentru câine, un bol pentru mâță. Coșul de gunoi, cum arată. Cum arată colțul coșului de gunoi. Ceva ingrediente minunate pe jos, care se iau și se pun în mâncare. La 200 de grade nu are cum să-ți fie rău. Ceva cârpă. Cum arată. Iar ceva păr. Iar ceva păr. Un chiștoc de Dunhill. Doamna Oana fumează Dunhill. Masă. Scrumieră. Totul e cum trebuie. Aici e iar scrumieră. Cum arată rafturile cu așa zisele ingrediente. De 1000 de ani s-a mai șters praful pe ele. Dar le folosim și ne batem cu pumnul în piept că, vai, ce minunate sunt savorile urbane. Dacă ar ști oamenii aia care intră pe savori urbane în ce condiții mizerie. Mizerie și de mizerie se lucrează în bucătăria Savori Urbane, ar fugi împușcați. Cam asta ar fi deocamdată bucătăria Savori Urbane. Revenim și cu alte filmări.